Relația sulfuroasă cu statul. Este foarte simplu. Ați pomenit acea cifră de 540 de milioane de euro. Atenție, acea cifră ar putea chiar să fie subestimată, pentru că este o cifră care provine dinspre Patriarhia Bor. Nu este o cifră anunțată independent de un organism de control. Nu este o cifră publicată de statul român. Și ne putem pune problema de ce statul român nu publică transparent finanțările către culte. Această cifră a fost publicată în urmă cu câteva luni într-un comunicat de presă al Patriarhiei Bor. Recent, în urmă cu vreo 10 zile, presupun că cineva de acolo de la PR s-a prins despre ce a însemnat publicarea unei astfel de cifre și toate referirile la această cifră au dispărut de pe Bazilica, de pe ziarul Lumina, de pe site-ul Patriarhiei. Comunicatul poate să fie în continuare văzut pe site-ul Mediafax. Datează din septembrie 2009. Avem strategie de marketing pentru că v-am auzit spunând mai devreme despre PR. Are biserica așa ceva? Da, biserica are un imperiu mediatic. Are nenumărate licențe de radio, are nenumărate licențe de televiziune în toată țara. Există o agenție de presă, se numește Agenția de Presă Bazilica. Au un ziar, ziarul Lumina, care este distribuit în biserici. Într-o vreme au apărut în presă diferite relatări din partea preoților parohi care povesteau cum sunt obligați să cumpere un anumit număr de abonamente la ziarul Patriarhiei. Putem discuta foarte mult pe această temă, dar e important să ne concentrăm acum pe banii pe care îi primește biserica de la stat. Până la urmă, ce face biserica cu afacerile ei, atâta vreme cât respectă legile, este treaba bisericii. Biserica este un organism privat, de drept privat. Ce ne interesează pe noi, ASUR, Asociația Secular Umanistă din România, este relația sulfuroasă, după cum am spus, dintre biserică și stat. Problema nu este că biserica cere bani. Problema este că statul îi dă bani. Asta e problema. De ce dă statul bani atâta timp cât biserica în sine produce și este pe profit? O să vă dau și câteva cifre. Bănuiesc că le aveți și dumneavoastră deja. Poate răspunsul îl putem vedea în diferitele investigații făcute de presă de-a lungul anilor. Se vede cum la fiecare ciclu electoral, politicienii se înghesuie să obțină favorurile ierarhilor mai mici sau mai mari. Au fost diferite operațiuni sub acoperire făcute de presă și s-a văzut cum preoții sunt dispuși să facă campanie electorală pentru indiferent ce partid, pentru indiferent ce politician, atâta vreme cât să plătesc anumite taxe. Vă referiți la acele materiale multe realizate cu camera ascunsă în care preoții au dat de înțeles exact ceea ce se întâmplă? Pentru a pune în context această sumă de 540 de milioane de euro, în lei înseamnă aproximativ 2 miliarde și jumătate de lei noi. Putem să ne gândim că deficitul bugetar prognozat pentru 2013 a fost de 1,8%, apoi a fost majorat la 2,1%, deci cu 0,3% din PIB, pentru a se putea plăti arieratele statului la medicamente. Suma care se dă anual de către stat bisericilor, sunt 18 culte în România, atenție! Această sumă este mai mare decât arieratele statului la plata medicamentelor. Știm cu toții ce scandal a fost legat de acel, așa zis, fond de rulment de 800.000 de euro doar pentru achiziționarea de citostatice. Și ce probleme au fost? Nici acum nu știu dacă s-a rezolvat acea problemă. O să facem puțin, peste câteva minute în discuția noastră, o să facem și o paralelă între ceea ce se întâmplă în biserică și în sistemul de învățământ din România. Până una alta, doamnelor și domnilor, vă spuneam